Vă salut! Un nou unboxing pe canal. Așa cum vedeți, un nou produs Husqvarna. Este vorba despre un nou motoferăstrău pe care l-am luat, modelul T435. Să vă arăt cum vine el, cum este cutia, ce ne arată pe ea. Câteva detalii. Aici modelul, anul de fabricație 2017 și dacă asta este săptămâna 52, probabil este vorba de ultima săptămână din 2017. Aici a fost nevoie să pun asta, să acopăr niște informații de astea cu caracter personal pe care nu avem voie să le distribuim cum e legea acum. Și cam asta este cutia. Acum să vedem și cum vine produsul, ce este în cutie. Nu are ceva sigilat, scociuri sau mai știu eu, bandă adezivă. Deci aici mai e un cod, nu știu ce înseamnă. Să vedem ce avem aici. Prima dată apărătoarea de la șina de lanț. Nu știu exact ce dimensiuni are. Să arăt și așa. Aici iară manuale. Foarte multe manuale. Deci interesant câte manuale au pus Husqvarna. Aici cheia de bujie pentru reglarea lanțului. Asta cred că e pentru carburator. Șurubelnița. Lanțul. Și acum nu știu cum se scoate asta. Atât e în cutie. Asta este utilajul în sine. În cutie nu mai este absolut nimic. Deci ăsta este noul meu motoferăstrău. Am nevoie de un astfel de utilaj pe care îl pot folosi cu o mână. Cealaltă, drujba mea de un cal putere, nu o mai am, așa că a trebuit să-mi iau ăsta. Cam așa arată. Să vedeți o primă. Să vedem și aici. Văd că are și un reglaj pentru debitul de ulei. Cleme. Are bușoanele astea, modelul nou. Și arată foarte bine. Deci chiar foarte bine. Aici e șocul, pompița de amorsare. De aici deschidem să vedem filtrul de aer, să-l curățăm. Butonul de pornit, de oprit de fapt, el îi revine automat în poziția de pornire. Aici vedem când este acționată frâna de lanț, întinzătorul de la lanț, un singur șurub pentru lamă. Deci arată foarte bine. O să îi fac și un prim montaj, să vedem cum vine și cu șina și cu lanțul. Asta e șina, este una foarte scurtă. Așa vine. Lanțul este unul
Husqvarna. Nu știu dacă pot surprinde să vedeți. Dar nu-mi dau seama dacă este X-Cut-ul. La modelele astea se pune puțin mai greu. Spațiul este mic aici în spate. Și la asta totuși este bine. La cealaltă pe care o aveam foarte greu, îl puneam și dădeam jos. La aceea Ruris de un cal. Îi punem capacul înapoi. Verific dacă intră aici. Se-mi da puțin înapoi întinzătorul. Gata. Îi pun piulița, o să întind și puțin lanțul, dar acum doar așa, să vedeți cum arată. Oricum nu va aluneca prea bine, are vopsea. Șina are vopsea pe ea și împiedică o bună frecare. Doar un pic așa să vedeți cum arată. Și cam asta este. Asta este noul meu utilaj cu care voi face treabă. Deci chiar am nevoie de un astfel de utilaj cu posibilitatea să lucrez cu o mână. Asta este protecția. Cred că vine așa. Cu asta în jos. Da. Se așează bine. Și cam asta este noul unboxing. Cred că o să ne vedem cât de curând cu un clip. Cu prima pornire, nu știu încă când o să-l fac. Este foarte frig afară și nici nu am nevoie imediat de acest utilaj. Dar trebuie să citesc manualele să văd și eu ce amestec are nevoie și alte detalii despre el, cum se lucrează, cum. Până atunci vă mulțumesc pentru vizionare, vă salut și vă doresc mult spor la treabă.